Ce legătură poate fi într-o expoziție fascinantă de trenulețe în miniatură, un lans de lavandă care îți răsfață simțurile și o abație istorică cu vedere spre lacul Balaton? Ei bine, toate fac parte dintr-o zi plină de surpriză și emoții, în care descoperim magia Tihănului pas cu pas. Rămâneți cu noi, urmează o experiență pe care nu o veți uita prea curând în episodul 2 de la Balaton. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Ne îndreptăm acum către expoziția de trenulețe și o să lăsăm în urmă grădinile superbe ale castelului Festetix. Sincer să fiu, chiar ne-a făcut plăcere să vizităm acest palat și pășim printre aleile astea umbrite ale parcului cu un aer răcoros care păstrează încă parfumul florilor și vreau să zic că abia așteptăm să vedem ce ne așteaptă. Da, nu mai trebuie să plătim nimic, pentru că accesul este deja inclus în biletul combinat cu palatul, așa că ne îndreptăm direct către locație, dar până una alta mai admirăm puțin grădina. Foarte frumos și acest spațiu de relaxare. Hai! Uite câinulețul! Nagyon jó vagyok a kamionok. Efectiv, nu ne așteptăm la așa ceva. Este o sală imensă care se întinde în fața noastră și este complet ocupată de o rețea feroviară uriașă. Deci chiar n-am mai văzut așa ceva până acum. E practic un peisaj în miniatură care pare că nu se mai termină. Auzim, bineînțeles, în fundal roți de tren pe șine, macazuri, unele macazuri care trosnesc ușor, anunțuri de gară înfundată, abia șoptită și din când în când fluierul inconfundabil a unui tren cu aburi. Alea sunt extraordinare. Ce fain este! Deci foarte mult ne place. Din păcate, camera nu reușește să cuprindă totul. Într-un colț avem un tren de mare viteză care alunecă pe șinele lucioase, în altul o locomotivă cu abur care pufuie lent printre dealurile împădurite, altul care staționează, chiar la poalele unor munți abrupți apar sate pitorești, viaducte spectaculoase. Și lacuri sclipind sub lumina artificială. Foarte fain cum au creat inclusiv tunelurile. Orașele miniaturale pulsează de viață cu străzi animate, luminițe, chiar și tramvaie care circulă în cerc am văzut. Și e incredibil cum au creat toate aceste peisaje. Adevărul este că abia după câteva minute de uluire începem să procesăm așa ceea ce vedem. Expoziția este de fapt o călătorie prin istoria feroviară a 3 țări, și anume Ungaria, Austria și Germania. Avem peste 75 de trenuri care circulă simultan pe aproape 3 km de șine, respectând orare, trecând prin diferite gări care, multe dintre ele sunt replici fidele, am înțeles, ale celor reale,
N-aș putea să vă zic dacă este 100% așa, dar îi cred pe cuvânt. Iar practic aici fiecare detaliu, începând de la clădirile astea micuțe, copacii, micile figurine umane de-a dreptul, este pus la locul lui cu o migală incredibilă. Foarte fain, foarte, foarte. Eu zic că creatorii machetei au surprins perfect. Peisajele și spiritul feroviar local și ne ajută și pe noi să ne transportăm în timp. De jur împrejur, peisajele se schimbă constant. Vă spuneam că vedem sate pitorești, lacuri, baraje, orașe luminate, munți acoperiți de zăpadă. Și chiar viaducte impresionante. Unele scene ne par atât de familiare, precum, nu știu, arhitectura gărilor, unele trenuri cu aburi, automotoarele roșii sau chiar liniile regionale care taie dealurile line ale Europei Centrale. Găsim până și gara din Casterly, dacă vă vine să credeți, iar în spatele, ce credeți că găsim? Bineînțeles că o miniatură a castelului Festetix. Este exact locul din care am venit. Foarte tare, mi se pare. Oh! Oh! Ce tare! Iată că magia devine completă. La intervale regulate, luminile se sting, iar întreaga machetă este cuprinsă de noapte. Este incredibil, Doamne! Mii de LED-uri sunt aprinse, după cum se observă. Atât ferestre, felinare, gările, nu știu, semafoare, toate creează o atmosferă ferică, aș spune. E foarte fain să privești trenurile de noapte, cum străbat peisajele adormite, să zicem, iar orașele, într-adevăr, capătă o aură intimă și misterioasă. De cele mai multe ori, orașele noaptea, cu toate luminițele lor aprinse, sunt fascinante. Este, într-adevăr, un moment hipnotic și, sincer să fiu, nu cred că am mai experimentat asta până acum. Cel puțin la expoziția din Hunedoara, care, într-adevăr, este mult mai mică comparativ cu acesta, nu am avut parte de o astfel de experiență, însă să știți că și aceea merită, dacă nu ați vizitat-o până acum, vă o recomandăm cu mare drag. Și, spre exemplu, acolo, de-a lungul traseului, există butoane interactive și ne așteptam să le găsim și aici, să fie funcționale, cel puțin, însă sunt mai puține, din păcate. Pentru că de multe ori micile acțiuni transformă vizita într-o experiență jucăușă în care nu numai că devenim participanți activi și nu suntem numai spectatori, dar ne ajută să ne bucură cumva așa sufletul de cele mai multe ori. Doamne, dar e feric, efectiv, cum se văd, cum circulă trenurile, incredibil.
Ne apropiem de ieșire și bineînțeles că am găsit și un buton interactiv de care tot dăm acolo la manetă. Da, să știți că plecăm cu sentimentul că am trăit o aventură în miniatură, o lecție de istorie, de geografie, aș putea să zic, și inginerie și imaginație în același timp. Și chiar nu contează dacă ești pasionat de trenuri sau doar curios, expoziția te cucerește iremediabil, aș putea să zic. Iar dacă mai știți astfel de expoziție pe care le-ați vizitat sau pe care ați vrea să le vedeți, lăsați-ne un comentariu. Iar dacă v-a plăcut această expoziție, lăsați-ne un like. Noi de aici ne îndreptăm către Tihany. Bine ați venit în Tihany, locul unde movul lavandei se întâlnește cu albastrul cerului și liniștea locului. Aici, în mijlocul câmpurilor parfumate, din nou parcă timpul se oprește. E un peisaj care cu siguranță ne încântă foarte frumos privirea, dar ne și încântă sufletul. Foarte frumos. Se spune că primele plantații au fost aduse aici în anul 1926 de către un farmacist local care a adus butașii din Franța. Iar astăzi, bineînțeles că plantația este una dintre cele mai mari din Ungaria și un simbol local. După cum bine știm, lavanda este folosită atât în cosmetice, ceaiuri, uleiuri esențiale, săpunuri, dar chiar și limonadă și înghețată. Noi am avut ieri parte de o înghețată de lavandă și a fost extraordinar de bună. O să punem o poză cu ea. Uai, dar ce bine miroase, incredibil! Nu m-am plimbat niciodată, nu ne-am plimbat niciodată printr-un lan de lavandă. Superb, absolut superb.
Pe vârful dealului din Tiffany se află un loc de liniște, credință și istorie. Abația benedictină nu este doar un monument religios, ci și o martură tăcută a peste 950 de ani de evenimente. Ne îndreptăm acum către ea să o vizităm. Într-o lume în care totul se mișcă repede, abația Tiffany îți oferă ocazia rară de a încetini, de a asculta liniștea, de a privi dincolo de ceea ce se vede. Fondată în 1505 de către regele Andrei I al Ungariei, abația Tiffany are aproape 950 de ani de istorie. Clădirea a fost reconstruită în stil baroc în secolul al XVIII-lea și tot ceea ce vedem, picturile, sculpturile, freșcele, toate vorbesc despre înălțare și echilibru. Coborâm încet în cripta veche a abației și aici se odihnește și fondatorul acestui loc, și anume regele Andrei I. Mergem către muzeu. Am uitat să vă precizăm faptul că noi am plătit biletele aici, la casa de bilete, și am plătit 3100 de forinți de persoană. Practic, dacă vă doriți să vizitați abația, ea este deschisă în tot timpul anului, de urmare și de sărbători, după cum observați. Iar vara, din ce am studiat, sunt concerte de orgă și e destul de accesibil. Se poate ajunge destul de ușor cu mașina. Muzeul ne oferă informații despre viața călugărilor, cât și cum a fost fondată abația și detalii despre regele Andrei. În anul 1534, abația a fost o fortăreață, iar în 1787
la ordinul lui Joseph al II-lea, a rezultat practic din nou un monument religios. Suntem în portul Balaton-Füred. Sper că bine am pronunțat de tura asta. E o zonă foarte animată și am venit să vedem bărcuțele. Sper că mă auziți, pentru că bate vântul foarte, foarte tare. Ce fain e! E un vibe tare fain aici. Parcul din jurul portului e plin de viață, oameni care se plimbă, copii care râd, tot felul de terase colorate și de bunătățuri peste tot. Ne-am oprit practic puțin aici pentru că ne place să simțim locul, să-l savurăm și ador parcurile astea pline de roze. Chiar dacă vântul bate serios aici, și nu glumesc când spun asta, aproape că ne ține în echilibru pe vânt, cel puțin pe mine, ca niște pungi de plastic cu planuri mari. Dar nu ne plângem, ne prinde bine briza asta de seară. Ziua de astăzi a fost absolut minunată. Expoziția de trenulețe de la Castelul Festetix și încă suntem uimiți de câtă muncă, pasiune și detalii am găsit acolo. Apoi ne-am pierdut în lanul de lavandă de la Tiffany. Era pentru prima dată când ne aflam într-un lan de lavandă și vă spunem de fapt sincer că a fost efectiv magic pentru noi. Mirosul, culoarea, liniștea și parcă noi eram mai zen, sincer. După care ne-am lăsat purtați de istorie în abația Tiffany. Da, acolo a fost o combinație perfectă de liniște și frumusețe, exact cât să ne reîncarce bateriile. Iar acum, iată că încheiem ziua aici în port cu lacul Balaton în fața noastră și soarele care se pregătește de apus. Ne îndreptăm către cazare cu inimile pline, iar mâine ne așteaptă alte aventuri, așa că rămâneți aproape de noi să le vedeți. Iar până atunci, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat, dragilor! You can let me hold you.